Unde mergem? Mergem la Ciuchici, am de oferit un cadou administrației Orbulescu Petrovici, dar și consilierului OSR. Ce cadou? Ți-l voi arăta imediat, doar că înainte vreau să ne oprim să-ți arăt o diferență dintre două administrații publice la o distanță foarte scurtă una de alta, la o distanță de 5 km. Hai să-ți arăt. Aici se vede diferența dintre două administrații publice. Administrația Mirco Leichici a reușit să facă o bază sportivă deosebită. Hai, ridică drona să vedem cum e la Răcășdia. Acum că am văzut baza de la Răcășdia, am cadou vopsea pentru primar, cum îi place lui să acopere minciuna, pensulă pentru viceprimar, cum îi place dânsului să o răspândească, iar diluantul pentru consilierul USR, cum îi place să dilueze voturile. Ce să zic, băieți? Treceți la treabă, vă las cadourile aici, vopsiți poarta. Dacă n-ați reușit să faceți o asemenea bază, mă lăsați pe mine că o rezolvăm în 4 ani.